Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Să vedem despre ce este vorba. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. Luna a debutat cu luna nouă din balanță pe data de 2, care a fost deopotrivă și o eclipsă de soare. Acest eveniment s-a produs, așa cum am menționat, pe semnul vostru, pe casa 1. Acolo unde regăsim corpul fizic, acolo unde regăsim percepția noastră despre viață, modalitatea în care noi navigăm și explorăm prin experiențele pe care le avem sau pe care ni le pregătește viața ca lecții, dar și zona care vorbește despre eul nostru autentic, autenticitatea noastră, individualitatea noastră, independența și autonomia. Ca arhetip, voi sunteți semnul relațiilor, conștiente unul la unul. În opoziție cu semnul balanței se regăsește berbecul. Această axă este axa eului autentic, eului nostru supraconștient, a identității noastre, dar și a relației. Iar o lună nouă vine cu noi intenții și cu noi direcții, cu noi oportunități pentru fiecare dintre noi. Întrucât s-a petrecut în conjuncție cu nodul sud karmic, adică această eclipsă a lovit fix în suma tuturor deciziilor, suma tuturor gândurilor, suma tuturor acțiunilor noastre de până acum, aveți o mare oportunitate să vă resetați viețile, să o luați de la început sau să vă schimbați pur și simplu viziunea despre viață, despre realitate, despre informațiile pe care le lăsați să pătrundă în câmpul vostru, despre ceea ce vreți să faceți de acum înainte. Toate aceste lucruri au legătură cu relațiile voastre, cu modalitatea în care voi îi vedeți pe ceilalți, dar și cu ceilalți, cum vă văd aceștia pe voi, care este rolul oamenilor din viețile voastre în acest moment, cum experimentați voi relațiile, pentru că ceea ce nu vă convine acum se poate modifica, se poate remodela. Puteți schimba un curs al evenimentelor care a început încă din anul 2008, 2015, 2006 de asemenea, toate lucrurile care au început atunci sau toate lucrurile semnificative, evenimentele din trecut, vă pot ajuta acum ca un maestru devotat să trageți niște concluzii sănătoase și să o luați de la început. Să vă remodelați corpul fizic, să vă remodelați modalitatea în care manifestați experiențele, viața și relațiile. Pot fi oameni noi care vă intră în viață acum și care vă ajută. Tot soiul de cunoștințe, tot soiul de experiențe noi care sigur că vă ajută pe voi în dezvoltarea personală. Mai apoi, Jupiter va retrograda în Gemeni pe data de 9. Pentru voi acest lucru se întâmplă în casa credințelor. În casa care ne vorbește despre studii înalte aprofundate, despre studii nișate, despre învățământul superior, despre tot ceea ce ține de lege, despre străinătate, despre tot ceea ce înseamnă geopolitic sau despre credințe, religie, spiritualitate. Gemenii sunt arhetipul intelectului și al comunicării, iar Jupiter guvernează de drept această casă a noua. Este stăpânul aici și este cel care ajută la explorare, la extindere și expansiune. Având în vedere că retrogradează acum, vine cu reevaluări, vine cu necesitatea de a ne reevalua sistemul de valori și de credințe pe care îl avem sau cu posibilitatea de a ne îmbunătăți aptitudinile, de a reevalua niște chestiuni legale, niște lucruri pe care le-am făcut de-a lungul timpului care poate au legătură cu justiția, niște contracte pe care le-am semnat, niște crezuri sau credințe pe care le avem, pentru că, uite, de-a lungul timpului sunt lucruri care n-au funcționat, am tras concluziile greșite și acum putem repara. Poate fi vorba despre reevaluarea ideii de străinătate, alte culturi. Puteți cunoaște oameni din alte culturi sau puteți reevalua tot ceea ce ține de statutul vostru social, poate din altă țară. Să reveniți pe meleagurile natale poate fi o posibilitate. Mai apoi, în toate aceste decizii vă ajută Pluton, care își reia mersul direct în Capricorn, fix pe casa a 4-a. Acest sector din viețile noastre înseamnă spațiul locativ, pământul natal, trecutul, rădăcinile, părinții, dar și proprietățile mele. Cine sunt, de unde vin și unde locuiesc. Cam despre asta este vorba. Aici regăsim familia. Capricornul este simțul responsabilității. Mai mult decât eficiența din noi, organizarea și asumarea vieții. Pluto este cel care din anul 2008 a tot transformat acest sector din viața voastră. Poate v-ați relocat, poate s-au întâmplat lucruri în familia voastră care
v-au ajutat să vă regăsiți voi la un nivel superior al conștiinței. Poate s-au întâmplat lucruri care au avut legătură cu părinții voștri în mod normal, evenimente care i-au vizat în mod deosebit pe aceștia, v-au transformat pe voi, v-au făcut să fiți mai responsabili și mai maturi. Pluto aici vă dă foarte multă putere, acum în casa în care locuiți sau la nivel de proprietăți, să vă extindeți, vă dă foarte multă nevoie de familie sau de meleagurile natale, poate dor de casă unora dintre voi, având în vedere că îl vom avea pe Jupiter în retrogradare, în acea arie care vorbește despre străinătate. Poate fi vorba despre celebrarea străbunilor și a strămoșilor voștri sau ceva comemorativ care are legătură cu părinții voștri. Poate fi vorba despre faptul că acum vă maturizați și deveniți voi părinți dacă sunteți la vârsta potrivită pentru ca aceste lucruri să se întâmple. Energia se schimbă de îndată ce Mercur își începe tranzitul prin Scorpion, iar aceste lucruri pentru voi se vor reflecta în casa a doua a banilor, a stimei de sine, a bunurilor materiale pe care le aveți. Scorpionul este semnul transformării. Este acea nevoie de a ne autodistruge pentru a renaște din propria noastră cenușă. Mercur, planeta intelectului, a gândirii și a comunicării. S-ar putea în această zonă, pe planul financiar, să se fi întâmplat de-a lungul timpului sau să se întâmple acum niște lucruri pe care le faceți, care sunt un fel de rău necesar, metaforic vorbind, dar care pe termen lung au acest sens al dezvoltării voastre financiare pe care acum nu-l înțelegeți. Este descotorosirea de trecut, este eliminarea toxicității. Scorpionul are legătură și cu atașamentele și cu obsesiile. Așa se face că acum puteți să identificați exact nevoia pe care o aveți voi de bani sau dacă sunteți cumva atașați de bani sau nu. Mai poate fi vorba despre secrete. În această zonă financiară, la locul vostru de muncă, să aflați niște lucruri care poate vă privesc sau nu vă privesc, sau să aveți de face cu oameni care duc lupte pentru putere când vine vorba despre planul financiar. Poate fi vorba și despre nevoia de a vă conecta, nevoia de a învăța lucruri noi care să vă sporească veniturile, dar nu lucruri superficiale, ci mai degrabă lucruri profunde. Să lucrați cu legea atracției, a manifestării, cu legea despre care vorbește Neville Goddard, Law of Assumption, legea presupunerii, ca și când toate lucrurile sunt deja în mâinile voastre. Apoi avem parte de luna plină din Berbec, care se produce pe zona relațiilor în casa voastră a 7-a. O lună plină vine cu finalitate și concluzie, scoate la suprafață ceva ce se încheie sau ce trebuie modificat. Această casă a 7-a vorbește despre relațiile conștiente 1 la 1 cu ai voștri clienți, parteneri de afaceri, prietenii cei mai buni, dar și persoana voastră de interes, cu care aveți o relație stabilă. Berbecul este semnul acțiunii. Este cel care inițiază, este identitatea. Cum ai fost tu de-a lungul timpului în relațiile tale? Poate te-ai grăbit, poate a existat așa un impuls care te-a dus către diferite persoane sau te-a ținut în anumite relații dintr-o anume nevoie pe care tu o poți identifica personal. Poate fi vorba despre o încheiere de capitol, despre a trece la o altă relație pentru că acum ne-am hotărât, sau despre a trece la un alt nivel în relațiile pe care le avem, despre curajul de a păstra în viața noastră oamenii care merită, alături de care putem clădi ceva frumos în viitor și îndepărtarea acelor oameni care nu mai au sens în viețile noastre pentru că drumul nostru împreună s-a încheiat. Aici avem nodul nord, cel ce ne ajută să ne găsim destinul, soarta, drumul care ne este nouă potrivit acum. Și având în vedere că am avut eclipsa în opoziție cu această lună plină, pe axă vorbind, este un moment foarte, foarte, foarte bun să înțelegi cine ești și de ce de-a lungul timpului ai atras diverse personalități, diverse caractere de oameni alături de tine. Este acel moment în care poți să o iei de la început, îți poți reclădi o afacere, o entitate juridică, poți să întâlnești oameni noi care să fie buni prieteni de nădejde și sprijin la nevoie. Venus își va schimba și ea semnul din Scorpion în Săgetător, tot în aceeași zi cu eclipsa, lucru care te ajută pe tine să iei lucrurile mai ușor în viață, să devii mai activ, mai încântat și mai optimist de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Iar Săgetătorul pentru voi se regăsește în casa a 3-a. Drumuri scurte, nevoia de a te conecta cu cei din jurul tău, din comunitatea ta, din familia ta extinsă, frații mai mici, dacă îi ai, este
practic activitatea noastră recurentă, zilnică, sau vorbim aici despre cursuri de scurtă durată. Nevoia de a te dezvolta la nivel personal, pentru că toate aceste cursuri sau toate aceste informații, toate căutările tale te ajută să te dezvolți, să capeți o perspectivă de ansamblu asupra vieții care îți va fi clar de real ajutor, având în vedere eclipsa de pe casa 1, acolo unde te redefinești. Poți fi o versiune de-a ta mai bună pentru că vei fi învățat din toată experiența ta de viață ce să nu mai faci. Iei experiența din acele greșeli și acum o împachetezi frumos și o folosești ca as în mânecă pentru viitorul tău. Și mai apoi soarele își începe tranzitul prin Scorpion, intră și el în casa a doua, pe zona banilor tăi lucrați de tine, și mai apoi soarele își începe și el tranzitul în Scorpion, reactivează și el această axă a banilor, banii lucrați de tine, stima ta de sine, vei simți putere, vei avea un simț al împuternicirii, ori ești împuternicit cumva la nivel de contract de muncă să faci ceva în numele cuiva și vei fi și plătit pentru asta, ori este vorba despre bani care acum îți pot veni și te pot ajuta să cureți ceva din trecut. Poate fi vorba despre faptul că vrei un loc de muncă mai profund, care să aibă sens în viața ta, nu doar să te duci la locul de muncă, la serviciu și să fii așa precum un robot. Vrei o însemnătate în viața ta și o poți înțelege, o poți căpăta. Pe de altă parte, atenție la secrete, la lucruri care se pot întâmpla. Să nu te trezești în vreo situație care să-ți creeze disconfort în această lună. Este vorba despre regenerare, despre transformare. Niște bani pleacă și alți bani vin. Sau trebuie să schimbi ceva aici pentru a putea fi mult mai prosper în viitorul tău. O lună foarte bună, pentru tine de maximă importanță și marele eveniment eclipsa te ajută să-ți schimbi până și aspectul fizic. De asemenea, retrogradarea lui Pluto în casa credințelor te poate ajuta să devii mai înțelept, să vezi altfel lumea și de îndată ce vei avea acces la niște informații din planul subtil, vei vedea că totul este un joc și contează doar cum îl joci. Să vedem acum ce ne spune și energia oracolului. Containere, numărul 42. Uite, ești parte dintr-un întreg și tu și noi toți de altfel. Numărul 42 are legătură în esență cu împăratul și cu înalta preoteasă. Trebuie să-ți controlezi emoțiile și să știi doar tu care sunt următorii pași pe care vrei să-i faci. Luna octombrie, dar și luna noiembrie, toată viața ta de acum înainte poate fi mult mai bună dacă tu nu îți mai dezvălui intențiile, acțiunile sau dacă nu mai ești credul. Există aici o doză de naivitate, o doză de încredere sau o doză de grabă. Un impuls pe care l-ai avut, care te-a dominat de-a lungul timpului și poate ai avut parte de oameni în jurul tău care au profitat de bunătatea ta și de modalitatea în care tu le-ai dat acest vot de încredere. Mai poate fi vorba despre casa părintească, despre casa ta, despre spațiul în care locuiești, familia, părinții și trecutul și banii. Să fie aici ceva ce se transformă în acest sens, să vinzi un imobil, să schimbi un imobil, să închiriezi un imobil sau să faci ceva schimbări în casă. Mai poate fi vorba și despre faptul că unii dintre voi s-ar putea să traversați niște schimbări la locul de muncă sau la nivel de sănătate. Este vorba despre a te aduna energetic de pe unde ți-ai lăsat energia de-a lungul timpului și despre a te reconstrui de la capăt, bucată cu bucată. Iar aici avem povestea vieții tale care se poate rescrie. Rescrie nu de la început, pentru că nu ne naștem a doua oară cu același nume și același prenume, ci să renaștem din propria noastră experiență de viață, să învățăm ceva din ea și să avansăm. Aici este vorba și despre relațiile voastre din acest moment prezent, dacă ai o persoană de interes, o relație care poate tu vrei să fie mai solidă, să o duci la nivel de familie, dar poate lucrurile acolo sunt puțin grăbite pentru că ai casa 7 în berbec, unde am avut luna plină sau unde avem luna plină, mai bine spus. Ai răbdare. Pentru tine această lună este despre a înțelege că totul are un sens și se întâmplă pas cu pas. Poate fi vorba despre faptul că poți cunoaște pe cineva în această perioadă care să-ți redefinească conceptul despre relații, despre viață, despre casă și cămin. Om alături de care să ajungi să ai o casă, un cămin și o familie stabilă. Poate fi vorba despre niște chestiuni legale, despre niște documente pe care le rezolvi în această lună. Aici avem
staff medical și vindecare. Numărul 13. Treci printr-o transformare profundă, indiferent de evenimentele cu care tu acum te confrunți sau pe care tu acum le trăiești, le experimentezi. Această lună ți-e deschide oportunitatea de închidere de capitole vechi karmice. Să fi învățat ceva din toată povestea vieții tale pentru a o putea rescrie. Tu în această lună începi să dai pagina, sau ideal ar fi să dai pagina și să te vindeci. Să lași în urma ta, iertând și înțelegând trecutul, pentru că altminteri lucrurile vor persista. Deși numărul 13 aici este arcana fără nume sau moartea, nu ai cum să opui rezistență. Cu cât opui mai multă rezistență acestei transformări, care îți este benefică, cu atât mai greu îți va fi. Lasă-te purtat de valul iubirii, de bine și de vindecare. Asul de cupe, 5 de bâte, 5 de cupe și regina de cupe. În zona relațiilor, pentru că eclipsa despre asta a vorbit, am făcut și uite ce mi s-a întâmplat. Lasă-le să treacă, ia experiența de acolo și mergi mai departe, indiferent că vorbim despre clienți, despre contracte, despre prieteni buni sau despre parteneri de viață. Pe toți i-ai iubit, pe toți i-ai slăvit, în toți ai avut încredere și uite că de-a lungul timpului poate toți te-au dezamăgit. A venit vremea să te vindeci, pentru că în viața ta, din acest moment, cu tine complet și vindecat, pot intra alți oameni. Oameni care sunt la un nivel mai înalt de conștiință, oameni alături de care să nu mai experimentezi lupta pentru putere, dar nici durerea și regretul sau dezamăgirea. În viața ta, în această lună, poate intra cineva nou, alături de care să înveți să depășești durerea, regretul și dezamăgirea. Aici avem un semn al Taurului care vorbește despre stimă de sine, despre toată acea forță din tine, despre stabilitatea ta. Tu ai Taurul în casa 8-a, resursele împărțite cu ceilalți, karmă, psihologie, traumă, durere subconștient, dar și regenerare. Toată experiența ta de viață pe tine te face mai puternic și vei vedea în viitorul apropiat ce sens au avut toate aceste lucruri. Poate fi vorba aici despre faptul că ai o nouă șansă la viață, la propriu și la figurat. O nouă șansă să iubești pe cineva sau să clarifici o relație din trecut, să o înțelegi, să te împaci cu cineva dacă tu vrei asta sau să o iei de la început alături de omul potrivit ție. La nivel de plan personal, emoțional sau la nivel de sănătate, ai aici niște lucruri care nu te lasă în pace. Probabil că este ceva cronic, ceva ce s-a dezvoltat în timp în urma unor șocuri emoționale pe care le-ai avut și este foarte important să ai grijă de sănătatea ta, pentru că ai adunat rând pe rând toate emoțiile în tine, le-ai scris bine în subconștient, sunt acolo și rulează, duce la somatizarea unor boli în corpul fizic. Să fii mai complet, să fii mai sănătos, să fii întreg, astfel încât să-ți poți relua viața, să poți începe de fapt o nouă viață. Este vorba aici și despre chestiuni care au legătură cu sângerări, cu limfă. Să fiți atenți la aceste lucruri, la tensiunea arterială, la mâini reci, la sistemul limfatic, la mucus și la toate lucrurile care vă pot crea vouă blocaje în circuitul energetic, pentru că toate se pot vindeca. Aici, energia vă spune în felul următor: se poate vindeca alopat, dar se poate vindeca holistic totul. Poate uleiuri esențiale, poate lucruri care țin de plante, lucruri la care înainte nu v-ați gândit. Niște tratamente din trecut s-ar putea să fi devenit toxice pentru voi și a venit momentul să stați de vorbă cu cineva de specialitate pentru a schimba tratamentul. Mai poate fi vorba despre o cedare sau despre o retrocedare. Voi veți ști mai bine cum rezonați cu această informație, pentru că există aici o împăcare, o cedare, dar și un câștig. La nivel de plan financiar, aici este ca și când ar trebui să cedați ceva ce iubiți, și cu toate astea vă doare, dar este pentru binele vostru suprem, pentru că o puteți lua de la început. Puteți găsi un nou loc de muncă sau puteți recupera pe altă cale ceea ce ați pierdut sau lucrurile care v-au fost cumva luate. Aici avem pajul de spade.
înțelegerea trecutului, niște informații noi pe care le aflați acum, care vă ajută pe voi să faceți lumină într-un caz juridic, în povestea vieții voastre, să înțelegeți niște lucruri care poate v-au fost ocultate anterior sau niște secrete pe care le puteți auzi la locul de muncă, niște lucruri de care, sincer să fiu, ar trebui mai degrabă să vă feriți, să vă vedeți cumva de viețile voastre. Pe de altă parte, este cineva aici care fie este din trecut, ați mai avut o relație, fie este din comunitatea voastră, vă place. Este cineva care ar vrea să aplaneze o ceartă, un conflict sau căruia îi pare rău pentru ceea ce a făcut cândva. Mai vorbim aici și despre comunitate, frați mai mici, surori mai mici, familie extinsă cu care poate ați avut conflicte anterior și cu care energia vă spune acum sau vă sugerează mai degrabă să faceți pace, pentru că există un sens în toate acestea. Regina de monede are legătură cu mama voastră sau cu stabilitatea pe care o puteți atinge. Regina de monede este foarte prosperă. Stați cu sufletul la gură când vine vorba despre planul financiar și poate cu o energie feminină din viața voastră, pentru că într-o oarecare măsură s-ar putea ca de ea să depindeți sau să depindă totul. Și, începând cu această lună, vă puteți face un plan secund, un plan de rezervă pentru a nu rămâne descoperiți la nivel financiar. Magicianul și puterea de a manifesta noi oportunități în viața voastră. Și când vine vorba despre relațiile de iubire, și când vine vorba despre planul financiar, dar și când vine vorba despre capacitatea de autoregenerare la nivel de corp fizic. Voi vă regenerați. Pentru voi lucrează foarte puternic conceptul de pasăre Phoenix în această lună, regenerare, renasc din propria mea cenușă. Așa cum am făcut anterior, voi face și acum mai puternic, în sensul că nu repet greșelile de acolo și uite că pot să fac ceva în legătură cu viața mea și în legătură cu ceea ce îmi doresc. Aici este vorba despre faptul că puteți îmbrăca o haină mare. Sunt noi oportunități de loc de muncă, puteți vă conectați cu oameni puternici, puteți să începeți ceva nou, o afacere nouă. 6 de monede. După plată și răsplată. Vă poate ajuta cineva să ieșiți dintr-un impas sau trebuie să aveți mai multă încredere în voi, pentru că de-a lungul timpului oamenii au tot cerut de la voi sau ați tot lăsat de la voi. Când nu trebuia să fi lăsat sau când trebuia să fi verificat voi mai mult ce se întâmplă în jurul vostru, cu cine aveți de-a face și de ce anumite lucruri se întâmplă sub o anumită formă. Aici mai vorbim și despre faptul că puteți merge la un consult medical, unde lucrurile se vor stabiliza, niște indici se stabilizează. Este vorba și despre un tratament, poate de lungă durată, care vă ajută la nivel de corp fizic să vă simțiți mai bine. Este vorba pentru unii dintre voi despre o schimbare de spațiu locativ, care poate vă place, poate nu vă place, dar această schimbare vă schimbă și norocul. Pentru alții dintre voi este vorba despre potențialul major de a scăpa de neplăceri. Când vine vorba despre familie extinsă, vecini, despre neplăceri pe care le aveți voi la nivel de rutină, ori scăpați de niște drumuri, ori pur și simplu se încheie un capitol important din viața voastră și trebuie să-l lăsați să plece, să nu rămâneți agățați în energia de atunci. Alții dintre voi puteți primi un cadou, puteți primi sprijin din partea unor prieteni foarte buni, care poate au legătură cu străinătatea sau nu, sau care poate sunt foarte evoluați așa, ca spirite și vă dau sfaturi foarte bune și foarte utile. Flexibilitate, adaptabilitate. Pentru voi este o lună în care să încercați ceva diferit și veți vedea că de îndată ce voi vă schimbați puțin punctul de vedere, pentru că l-avem pe Jupiter în Gemene acolo în retrogradare și este vorba despre idei recurente sau modalități recurente prin care eu am tot făcut lucrurile. Uite că de luna asta vă oferă energia și planul acesta astral posibilitatea să ieșiți din tipare. Vi se oferă o șansă diferită și va fi nevoie să fiți foarte, foarte flexibili. Pe de altă parte, aici, dacă vorbim despre relațiile de iubire, este nevoie de mai multă flexibilitate. Mai ales dacă sunteți în relație cu cineva, voi aveți Capricornul în casa a 4-a și locuiți cu acea persoană. S-ar putea să fiți un pic exigenți și rigizi când vine vorba despre relațiile de iubire.
Cine știe ce tradiții aveți voi implementate în casă, ce rutină, ce structură tradițională și ceva trebuie să se schimbe aici. Mai poate fi vorba despre copiii voștri care vă ajută și vă susțin și uite putere să vă regenerați la nivel de corp fizic, financiar, dar și în relațiile de iubire. Acea lună plină vă aduce vouă puterea să o luați de la început, vă aduce în viața voastră oamenii potriviți sau acum în sfârșit se aliniază lucrurile și puteți trece la un alt nivel alături de cineva cu care deja sunteți într-o relație pentru că lucrurile devin mai stabile. Pentru alții dintre voi este tăria de a o lua de la început și poate de a lăsa în urmă o relație pe care voi o vedeați cumva și veți avea această putere să treceți peste acele lucruri mult mai ușor ca de obicei, fără suferință, fără durere. Să vedem ce ne spun și talismanele. Fii mai flexibil și încearcă să nu pui răul înaintea binelui. Este aici expresia nodul în papură, să nu mai găsești defecte. Încearcă să fii mai flexibil și să ai mai multă încredere. Să nu-l mai pui pe dacă înainte. Să ai încredere că, uite, ești un magician foarte puternic și lucrurile pot ieși așa cum ai tu nevoie. O călătorie, atenție la lucrurile de care țineți, pentru că aici este și colonul cumva. Eliminați. Atenție la toxine, dar atenție și la lucrurile pe care le țineți în viața voastră, de care țineți gânduri, idei, tipare și care vă obosesc. Nu avem atât de multă chimie. Ați obosit, poate la locul de muncă, ceva nu vă mai place. Sau atenție la sănătate, poate niște analize anuale, o verificare, un consult vă ajută să vă țineți sănătatea cumva pe linia cea bună, să vă țineți starea de spirit sub control, se regenerează ceva la locul vostru de muncă, se schimbă ceva la locul vostru de muncă în bine. Aici este împăratul, noi afaceri, noi clienți, nou loc de muncă, o promovare, poate fi aici. Trăiește în momentul prezent și bucură-te de ceea ce ai, pentru că așa vei reuși să elimini pierderile din viața ta. Pentru unii dintre voi, atenție la mașină sau poate fi o mașină nouă, poate fi o vizită, o excursie, o surpriză, ceva neașteptat, o invitație, o călătorie care este foarte, foarte, foarte benefică. Alții dintre voi trebuie să încetați să fiți cumva naivi, să vedeți că poate ați avut în jurul vostru oameni care s-au folosit de influența voastră, de statutul vostru social și știți ce aveți de făcut. Acceptarea este ceea ce este, iertați, dar îndepărtați, nu-i mai lăsați să culeagă din energia voastră, să o ia practic. Aici avem moartea, transformarea, o notificare care schimbă tot, niște vești care schimbă tot sau pur și simplu reîncepe să scrieți, da? O nouă carte, o nouă viață. Se schimbă ceva și nu puteți opune rezistență pentru că, uite, are legătură cu locul vostru de muncă și cu relația de iubire și este tot răul spre bine. Ai lumea la picioare, calculează pașii, poți fi oricine vrei, oriunde vrei, alături de oricine vrei, trebuie doar să crezi în asta. Ești foarte puternic, o șansă fabuloasă care îți aduce foarte multă bucurie, să începi ceva nou, să o iei de la început. Eu. Casa eului este pentru voi în balanță. Unde a fost eclipsa? O lună nouă în balanță, noi relații. În esență, această eclipsă a avut ca atribute unitatea sau dislocarea. Ce fac acum cu viața mea? Mă împrăști peste tot, așa cum am făcut până acum, sau mi-adun energia și forța și redevin puternic, sau devin puternic în cazul în care nu am fost. 13 și 13, poate fi ora 1, ora 13, sau poate fi vorba despre numărul 4. Trebuie să mă apuc să fac ceva. Chiar dacă mi este greu, eu fac și reușesc. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună octombrie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să ne reauzim cu bine. Pa, pa!